Drumul România-Tasos. Care este cel mai bun traseu și care sunt costurile? O să mă refer la traseul Ruse-Macaza-Tasos. Cel mai bun traseu ar fi Ruse, Veliko Târnovo, Stara Zagora, Haskovo, Cargiali, Vama Macaza și de aici e ușor, Comotini, Cheramoti, Tasos. Costurile sunt: vinieta Bulgaria 13 leva, 33 de lei o săptămână, o puteți cumpăra online de pe site-ul lor oficial, să nu mai plătiți comisioane, taxa autostradă 1,80 euro ori 2, dus întors. În Grecia nu ai vinietă, feribot 35 de euro, 2 adulți și mașină sub 3,5 tone ori 2, bineînțeles că e dus întors. Despre combustibil am făcut video separat și îl poți vedea pe profilul meu. Pe mine combustibilul m-a costat 400 de lei, strict Ruse Tasos dus întors. Însă aici e foarte subiectiv și depinde mult cât consumă mașina, cât de grea ție talpa și cât te plimbi pe insulă. Cost total 801 lei. Cei care veniți pe altă rută, vă rog să lăsați ruta în comentarii.